Salutare, salutare! Azi facem episodul 2 cu chestii stranii din Banatul Montan. Povestește Ion Drugălin de la Vrăniuț, din satul Vrăniuț, că vine de la munca câmpului, că s-a pornit o furtună și când vrea să treacă pe puntea Driconii, îl vede pe alt consătean. Că vine fuga, repede, pac, și se bagă în apă. Era în pielea goală, cum l-a făcut ăsta. A început să bolborosească din gură pe acolo. Zice ăsta, bă, ci numai el o știu ce spunea acolo. Furtuna s-a pus și mai tare. A început să negrite afară cerul, tot. Și iasă din apă și la fel s-a pus. Bolborosa, s-a întors cu fața către răsărit, bolborosa, s-a întors către apus, bolborosa. Și dintr-o dată, zice ăsta, mă uit atent la el și văd așa că iasă o codiță în spate. O codiță mică. Ăsta ce, bă, am început să-mi fac cruce și-a făcut ăsta cruce pe acolo, bă, stai, ce, nu e în regulă cu ăsta, e satana. Și a început, s-a făcut mini-tornadă, vâlvă, noi așa îi spuneam, vâlvă. Și a început ăsta, a rămas așa, uimit, să uita, nu-i venea să creadă ce vede. Și se duce acasă și îi spune lui nevastă, bă, zice, uite, am venit de la câmp, am trecut puntea, l-am văzut pe cuterică, în apă, a ieșit, s-a întors către răsărit, către apus. Și zice, m-am uitat cu ochii mei cum mi-a crescut o coadă, zice, la spate. S-a uitat asta la el, crucită, nu știa ce să facă, să creadă, să nu creadă. Și ea îl lasă pe ăsta în pace acolo, în cameră, să mănânce și iasă afară. Și vede o vâlvă, o mini-tornadă din aia. Și se pune și bate cu pietre în ea, aruncă pietre. Trece o zi, trec 2, 3 zile, vine asta de la grădinărit din câmp. Și se întâlnește cu respectivul de care îi povestea bărbatul. Și zice ăsta, băi, ia stai un pic să mă vorbesc cu tine. Se oprește asta, da. Zice, băi femeie, zice, ți-am făcut eu ție vreun rău, vreodată, am avut eu vreodată treaba ta? Sau zice, nu, păi de ce? Păi de ce ia-te mine cu pietre? Păi s-a început, râdea pe sub mustață, zâmbea, nici nu știa ce să facă, să zâmbească, să... Asta. Și zice, păi când am dat cu pietre în tine? Păi zice, acum 2-3 zile când ai ieșit afară, zice, ai aruncat în vârtej, zice, pietre. Păi bun, am aruncat în vârtej, nu am aruncat în tine. Ba da, zice, că la eu am fost. Vă pup și ne auzim cu alte episoade.